Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în zodia Săgetător pentru această perioadă, iulie 2024. Vom începe ca întotdeauna cu cei care deja au o relație, da? Cei din zodia Săgetător care au o relație. Să vedem care e atmosfera relației, ce povestioară ne dezvăluie cărțile de tarot de această dată. În descriere, bineînțeles că vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii. Și hai să nu mai pierdem timpul, că avem deja cărțile pregătite pentru voi. Să vedem care e treaba pe parte emoțională, sentimentală pentru cei care aveți deja o relație. 8 de monede, 3 de cupe, 2 de monede. Unii dintre voi ar trebui să fiți un pic mai atenți la detalii, dragii mei, detalii care dezechilibrează această relație, îmi vine să spun. Atenție la anturaje, în cazul în care vorbim despre anturaje, sau atenție la, nu știu, excesele de... poate unii dintre voi, nu știu, sunteți excesiv de optimiști în ceea ce privește anumite detalii la care trebuie să fiți atenți. Poate ziceți, da, ok, știu că am de făcut aia în relație, sunt optimist că o să le rezolv, da? Dar poate fi un exces de optimism, pentru că în momentul în care suntem foarte optimiști, nu vedem detaliile cu adevărat. Nu. Luăm așa cu optimism acest dezechilibru al relației și zicem, lasă că îl rezolvăm noi și asta. Dar nu suntem foarte atenți la detalii și nu depunem foarte mari eforturi să îmbunătățim ceva din cauza acestui optimism de lasă că vom trece și peste asta fără să facem eforturi. Aici sfatul este, faceți eforturi într-un mod constructiv pentru a repune relația pe picioare. Dacă vorbim de relații cu probleme, da. Pentru alții dintre voi, dacă nu vorbim despre o relație cu probleme, vorbim despre o alegere la care sunteți invitați, să zicem, sunteți invitați să faceți o alegere. Alegeți între a depune eforturi pentru a, hai să spunem așa, aduce bucurie în relație, sau alegi pur și simplu să te centrezi pe partea financiară. Ar putea să fie pentru unii dintre voi un dezechilibru pe partea asta. Dedicați prea mult timp muncii și prea puțin relației. Și de aici să existe această invitație de alege, nu a alege între casă și muncă, ci a alege să armonizezi ambele lucruri, da, din viața ta. Pentru că și relația este importantă și munca este importantă, trebuie să conștientizăm că trebuie să învățăm cum să facem să ținem echilibru între aceste două energii, să zicem. 10 de bâte, Caleașca, Regina de cupe, foarte interesant. Aici ca zodie avem rac în special, am putea să vorbim și despre un scorpion sau un pește pentru alții dintre voi. Ce vedem în partea a doua a etalării este că există anumite piedici în a evolua sau a progresa o anumită relație, pentru unii dintre voi, da? Există piedici, dar piedicile nu sunt, din nou vorbim despre o exagerare aici, piedicile nu sunt puse din exterior, ci sunt comportamentele noastre. Dacă noi facem mult prea mult, în exces, pe plac partenerului, dar nu o facem într-un mod constructiv, cum am zis mai devreme, ci doar cu scopul de a recuceri
partenera, de exemplu, da? În cazul bărbaților, sau de a reechilibra și fac atât de multe eforturi doar ca să demonstrez ceva. Nu e vorba de a demonstra ceva, e vorba de a echilibra. Da? Deci aici obiectivul trebuie să fie unul foarte clar. Încearcă sau încercați, da? Pentru că aici vorbim despre cupluri, încercați să vă depășiți voi aceste excese de a face pe plac, a vă echilibra voi din punct de vedere emoțional, fiecare dintre voi, aici vorbim despre cupluri, da? Nu e vorba doar despre munca ta. Ambii parteneri trebuie să învețe să facă eforturi să se echilibreze ei întâi și apoi relația, bineînțeles că se va echilibra. Există un obiectiv comun pentru unii dintre voi de a trage împreună de la aceeași căruță, să zicem așa, da? Să nu tragă un cal în hăiți și unul în cea. Dar poate unuia dintre partenerii se pare prea greu sau îi se pare prea stresant. E ca și cum simt tot timpul că sunt împins de la spate, că trebuie să fac ceva și nu mă simt foarte confortabil că sunt împins de la spate. Aici e vorba despre decizia proprie. Pentru cei care vă regăsiți în această variantă, dacă vă simțiți trași așa de partener, hai odată, fă și tu ceva și este stresant, obositor pentru tine, probabil că aici vorbim despre a încerca să-l înțelegi pe celălalt de ce are nevoie ca tu să faci atât de multe eforturi. Ce s-a dezechilibrat în relația voastră? Este vorba despre acel anturaj despre care vorbeam la început sau este vorba despre poate băutură? Pentru unii dintre voi ar putea să fie cupele, întotdeauna ne vorbesc despre păhărele, da? Dragii mei. Sau despre faptul că prestezi prea multă atenție locului de muncă sau prietenilor și mai puțin relației. Și dacă tu te simți împins sau stresat de partener să faci și tu ceva, ar trebui să-ți dea de gândit, să fii atent la aceste eforturi pe care probabil le-ai ignorat în ultima perioadă. N-ai mai făcut. Te stresează să te gândești doar că trebuie să faci niște eforturi să arăți ceva cuiva. Mă rog, să-i arăți partenerului că vrei. Atenție, atenție foarte axată pe stresul unuia dintre parteneri. Cavaler de bute, spânzuratul, cavaler de monede. Aveți vorbitorul stricat sau ce? Da, mai și glumim, dragii mei. Aici avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă și Împărăteasa. Wow! Pentru unii dintre voi ar putea să existe varianta să aibă legătură mama, adică mama să-și bage nasul sau să aibă o implicație în acest progres al acestei relații. Da. Spuneam mai devreme că aveți vorbitorul stricat pentru că au ieșit aceste trei cărți, uite așa. Acești doi cavaleri sunt spate în spate și avem aici o stagnare, o nevoie de a lua o pauză ca să puteți să înțelegeți ceva sau să ajungeți la o concluzie. Aș spune că ambii parteneri sunt, hai să nu le numim dubii, dar sunt așa amândoi simțiți că relația este cumva în aer și că nu știți cum să o repuneți pe picioare. E moment de reflecție. Amândoi aveți nevoie să vă luați o pauză de la relație ca să gândiți ce să faceți în continuare cu relația asta. În principiu aș spune că este o lună în care e nevoie să aprofundați, da, cu Marea Preoteasă, să aprofundați în
cât sunteți de maturi fiecare dintre voi în relația asta, pentru că aici eu am două persoane în energie de cavaleri, care nu vorbim despre persoane foarte crescute din punct de vedere personal sau, hai să spunem așa, maturi, da. Vorbim despre persoane care iau destul de superficial. Toți cavalerii sunt superficiali din punctul meu de vedere. Ăsta e unul dintre, hai să zicem așa, cei mai serioși, dar este foarte lent. E ca și cum are nevoie de foarte mult timp de gândire să vadă care ar putea să fie următorul pas constructiv în relație. Da. Iar ăsta este foarte impulsiv, poate fi narcisist în anumite momente, poate fi foarte așa cu mult zvâc, îi sare muștarul repede, da? Deci aici vorbim despre nevoia acestuia de a gândi atitudinea și impulsul care este din el în momentul în care are ceva de spus. Poate spune cuvinte fără să le gândească, da? Diferența între voi este foarte mare din punctul ăsta de vedere al gândirii. E nevoie de pauză ca să puteți să conștientizați ce vreți cu relația asta, unde vreți să ajungeți, dacă sunteți de acord să trageți la această căruță despre care vorbeam. Întrebați-vă dacă nu cumva între voi există doar această energie de prietenie în momentul de față. Întrebați-vă cât de stresant este pentru unul sau pentru amândoi să tragă celălalt de voi ca să vadă un progres. Avem 3 energii implicate. Pentru unii dintre voi e posibil să vorbim despre o problemă de triunghi amoros. Avem 2 bărbați și o femeie, sau 2 energii masculine și una feminină, dacă vreți. E vorba despre o distanță, poate vorbim despre o aventură pe care unul dintre voi a avut-o cu cineva de la distanță. Ce vrea să zică? A trebuit să plecați într-o călătorie și v-ați înșelat partenerul în orașul respectiv. Cel mai simplu ca să explicăm ce înseamnă distanța. Și aici e, dacă a existat această influență a unei aventuri exterioare, e nevoie de eforturi din partea celui care a avut aventura, eforturi pe care trebuie să le demonstreze sau implicarea pe care trebuie să o demonstreze că vrea să-și recupereze relația, da, dar să fie aici, cum să zic, fapte, nu vorbe, pentru că ăsta zice multe și ăsta face puține, dar bune, da? Deci vorba despre a demonstra prin fapte că vrei în continuare ca această relație să se repună pe picioare. Vorbim despre căutarea unui echilibru și dacă vorbim despre aspectul unei aventuri, aici este problema pentru unii dintre voi. În această lună e momentul să faceți eforturi, să demonstrați că vreți să trageți împreună către același cel. Cam asta e ceea ce vrea să ne spună această etalare. Există un dezechilibru pentru unii dintre voi, ori a treia energie este o aventură, ori este munca, ori este neatenția pe detalii, neimplicarea celuilalt care se stresează că îl împinge la altul de la spate, deci aici vorbim despre acest gen de dezechilibru. Mare atenție, luați-vă această pauză, eu nu spun să vă despărțiți, Doamne ferește, vorbim despre a lua o pauză pentru a ne putea înțelege, a ne putea vedea reacțiile unul celuilalt, da, unul către celălalt, pentru că aici vedem că sunteți diferiți, după cum am zis, să ajungem la o concluzie matură, ce facem cu această relație, cum demonstrăm, cum ne implicăm, cum suntem atenți, nici să nu exagerăm, să îl sufocăm pe celălalt aici cu 10 răstate de bâte, nici să avem reacții de-astea impulsive în care cum mă enervez, cum încep să zic multe și pun în cârca celuilalt anumite lucruri la care eu ar trebui de fapt să fiu atent, da? La reacțiile mele și la ce pun în cârca celuilalt. Da, o lună ar putea să fie o lună de
progres pentru unii dintre voi, dacă, bineînțeles, reușiți să conștientizați că indiferent care este a treia energie care a fost implicată în această relație, este conștientizată și lucrată, da? Lucrată, modificată aici. Trebuie să facem niște eforturi. Nu putem să evoluăm ca relație dacă nu facem eforturile, să demonstrăm fiecare dintre noi că are de gând să construiască, are de gând să tragă la aceeași căruță, da? Despre asta e vorba. Cam asta este povestioara pe care o vedem în ceea ce vă privește. Dacă a treia energie este implicarea mamei, depinde ce aduce această mamă, pentru că e posibil să fie mărul discordiei aici între unii dintre voi, mama. Mama sau, nu știu, o altă figură. Da? Intuitiv știți cine e mărul discordiei, aș spune. Ce faceți cu persoanele din exterior care se bagă în relația voastră? Cum acționați sau reacționați? Care este motivul pentru care dați voie să intre cineva în relația voastră? Pentru că aici este vorba despre două persoane care au nevoie să se repună pe picioare. Să-și repună relația pe picioare. De ce stăm aici și cântărim și avem dubii și vai, Doamne, să mai fac sau să nu mai fac eforturi? Că zice mama sau că vezi implicarea altei persoane? Cine vrea să facă eforturi, va face, fără să fie împins de la spate, fără să permită altcuiva să se bage în viața lui, să-și dea cu părerea, da? Indiferent că e mama sau... E vorba despre îmi dau seama că am o problemă în relația mea și că eu trebuie să-mi fac partea mea, pentru că aici avem 50-50%, dragii mei. Da? Când vorbim despre un echilibru, nu vorbim despre eu fac mai mult și tu nu faci deloc și echilibrez eu singur relația. Nu. Aici e vorba de 50-50. Păi facem sau nu facem? Tragem sau nu tragem la aceeași căruță? Suntem sau nu suntem? Avem sau nu un obiectiv comun? Da? Deci e vorba de a vedea ce ne dezechilibrează relația și ce putem să facem fiecare dintre noi ca să o reechilibrăm. E foarte simplu ce vedem aici. Da, cam asta e. Hai să trecem la cei singuri, să vedem burlacii, separații, divorțații, da, toți cei care în momentul de față sunteți singuri. Să vedem ce se arată pentru voi, ce povestioară descoperim astăzi pentru această perioadă, da? Săgetător. Iulie 2024, burlaci separați. Șapte de spade. Hei, interesant. Cavaler de monede. Paj de spade. Unii dintre voi e momentul să observați când vă sustrageți așa de la responsabilitatea de a construi o relație. Sunteți foarte în gardă unii dintre voi și vă autosabotați singuri intrarea într-o relație serioasă sau construcția unei relații serioase. Cam asta vedem în principiu. Hai să vedem mai departe. Judecata. 8 de cupe, 4 de spade. Se schimbă povestioara pentru că apare o nouă versiune aici. Pentru prima variantă care am spus că voi e momentul să observați cum vă autosabotați singuri, stând așa cu garda sus, neavând încredere în nimeni. Pajul de spade este cel care stă cu spada tot timpul și se uită în jurul lui să vadă cine vrea să-l mai fenteze. Da? E foarte atent. Neîncrederea în
lume, vine să spun, în persoane, te face să îți sabotezi, după cum am zis mai devreme, construcția unei noi relații. E momentul să începi să vezi acest aspect. Ți-ai format un fel de zonă de confort, îmi vine să spun, da? Pentru voi încă suntem cu prima variantă, n-am zis o altă variantă. Ți-ai format o anume zonă de confort în asta să-ți lingi rănile. Ai avut probabil un trecut în alte relații în care, de ce nu, vorbim despre trădări, vorbim despre părăsiri, vorbim despre relații care nu au fost tocmai sănătoase, au fost dureroase. Și pentru tine faptul că te-ai închis într-un ou așa, da? Într-un cuib, în zona ta de lins rănile, judecata aici spune, e momentul să observi și să nu te mai complaci cumva. Renunță la cuibul ăla de protecție sau la a-ți linge rănile. Ieși de acolo. Ieși. A doua variantă este, pentru unii dintre voi, atenție mare pentru că unii dintre voi vă simt aici, cu dorința de a vă împăca cu cineva care v-a părăsit, v-a lăsat devastați așa cumva pe dinăuntru aici. V-ați consumat în ultima perioadă toată energia pe care ați avut-o. Mie aici vine mesajul ca să atrageți din nou energia celelalte persoane care v-a părăsit și să o aduceți înapoi în viața voastră, ca să existe o împăcare. Mie aici îmi lasă impresia că voi nu v-ați vindecat de persoana respectivă, stați pe rețelele sociale toată ziua și vă uitați să vedeți ce face, unde umblă, cu cine e, sunteți micul detectiv sau ați fost în ultima perioadă, tot timpul ați fost triști gândindu-vă că trebuie să acționați cumva, eu simt aici legea atracției pentru unii dintre voi. Voi face tot ce îmi stă în putință, da? Îți spui tu ție, probabil, sau ți-ai spus în ultima perioadă, tot ce îmi stă în putere să aduc înapoi persoana asta. E un act egoist din partea ta, îmi vine să spun, și nu neapărat pentru că persoana aia merită să-i dai o șansă. Persoana aia, din ce văd eu aici, este o persoană care probabil nu te-a tratat niciodată cu respect, este o persoană care te-a trădat, care te-a mințit și a bătut joc de tine în toate felurile și tu consideri aici hai să zicem așa, în mintea ta rațională, tu consideri că persoana aia totuși avea, Doamne, ceva bun care eu puteam să construiesc cu ea. Și de aia îl numesc un act egoist. Dar e un act egoist față de tine. Tu vrei să te înfunzi din nou în aceeași poveste care cu cineva care te-a părăsit, da? Care te-a mințit și te-a tratat într-un mod urât și nu-i văd sensul, nu înțeleg de ce. Dar nu trebuie să înțeleg eu. Aici tu trebuie să te trezești ca să vezi de ce, ce-ți mai trebuie. Aici judecata vine și spune, eliberează-te odată de tâmpenile alea din capul tău, lasă statul pe telefoane să-l cauți, să vezi, sau mă rog, ce spionezi tu acolo, cu ce ne umblă, ce viață are și așa mai departe. Ieși din poveste, vine să zic. E momentul să te trezești pentru că o să ajungi să te îmbolnăvești sau, nu știu, să îmbătrânești înainte de termen, probabil. As de monede, 9 de cupe și rege de spade. Da, continuăm cu a doua variantă. Dacă tu 5 de monede, ia uite ce energie frumoasă avem pentru tine. 5 de monede, 4 de monede, wow, și nebunul aici. Uite ce interesant. Nu-i prima oară când îi dai o șansă acestei persoane. I-ai dat o șansă și încă o șansă și încă o șansă și întotdeauna ai ajuns în același punct. Te-a lăsat în același punct în care te lăsa întotdeauna.
și tu sub nicio formă n-ai vrut să renunți la persoana asta. Dorința ta de a te împăca cu persoana asta și de a construi ceva foarte de data asta, da? Ca și cum, de a construi ceva solid, este doar pentru ca tu să te simți bine. E doar ca tu să zici, am reușit, sunt fericită acum pentru că s-a întors la mine și reușim să ne împăcăm și să avem o relație, nu știu, solidă. Dar ce să vezi aici, regele de spade este o persoană foarte rece și pragmatică. Dacă această persoană se întoarce la tine sau acceptă să vă împăcați, nu văd un tratament interesant, văd un tratament rece și foarte pragmatic față de tine. Tu poate vei fi satisfăcut emoțional, dar persoana asta nu interesează în absolut, da? Nu interesează deloc starea ta emoțională. Poate să fie invers. Nu tu să-ți dorești împăcarea, ci persoana asta să încerce să se împace cu tine, încercând să facă anumite gesturi. Încearcă să-ți demonstreze că s-a schimbat, că bla bla bla. Aici 7 de spade, minciună. Da? Deci 7 de spade e o mască pe care cineva și-o pune în cineva serios. Da? Deci încearcă să vină cu o imagine care nu este proprie. Și aici pajul de spade vine și te atenționează pe tine. Și următoarea carte după pajul de spade este judecata, care vine trezește-te. Îți zice trezește-te la realitate. Da? Pentru că dacă această persoană vine cu o mască, aici tu trebuie să fii în gardă. Pajul de spade spune, află care sunt intențiile. Pentru că aici are un interes, are o intenție. De-aia poartă o mască. Da? Intenția ar putea să fie că e ca și cum nu are unde să stea, îmi vine să zic, nu știu care-i treaba aici, nu mai are unde să stea, să doarmă sau ce știu eu. Nu mai are o zonă de confort a ei, această persoană, și din pragmatism, decizia pe care o ia este să te caute pe tine, să-și pună masca de băiat cu capul pe umeri, așa, sau, mă rog, femeie cu capul pe umeri, și să încerce să te îmbărlige. Eu aici am două cărți care ne avertizează, nu pune botul la vrăjală, îmi pare rău că sunt așa populară, cui ne place să nu mă asculte, da? Pentru că la foarte scurt timp această persoană te va lăsa din nou cu buza umflată. Da? Pragmatismul cu care vine este și cu masca cu care vine, pe care tu trebuie să o observi, este în a se împăca cu tine și a-ți promite că de data asta o să vezi că o să fie totul frumos și că o să construim și că bla bla bla. E doar o strategie, pentru că are nevoi în momentul de față. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, n-are cum să fie pentru toată lumea, bineînțeles, luați-o doar dacă rezonează cu situația voastră, dragii mei. Nu vorbim aici despre alte persoane care nu rezonează. Cinciul de monede e o carte a singurătății, e o carte a fricii de abandon. Dacă tu ești cel care îl caută pe celălalt și ți-ai consumat ultimile luni din viața ta gândindu-te doar cum să faci strategia să-l atragi din nou în viața ta, este pentru că ți-e frică de singurătate sau nu vrei să fii atenție aici, vorbim de un cerșetor, da? Nu fi cerșetor, îmi vine să zic. Nu fi, trebuie să observi anumite comportamente la tine. Mai ales dacă persoana asta cu care tu ai avut relația a fost o persoană care te-a păcălit sau te-a mințit, te-a înșelat, te-a părăsit, te-a lăsat așa sleit de vlagă, da, când a plecat. Când vei deschide ochii? E doar
treaba ta, e doar alegerea ta. Tu, dacă vrei să mai retrăiești încă o dată această relație, poți să o faci până când o să deschizi ochii, poți să o faci în continuare, da? Să o repeți. Da. Pentru prima variantă, dacă voi sunteți cei care vă autosabotați, da? Și aici e vorba de a vedea, domne, că mă autosabotez și nu las pe nimeni să intre în viața mea să-mi demonstreze că vrea o relație cu mine, pot să spun aici că la voi, într-adevăr, apare o persoană în viața voastră, nu o dați afară sau nu o frânați, lăsați-o să vedeți ce are de oferit persoana asta. Pentru că e posibil ca voi să reușiți să construiți o relație atâta timp cât, o relație sănătoasă cu această persoană, atâta timp cât sunteți într-o energie sănătoasă din punct de vedere emoțional și nu una sabotantă, că nu știu dacă e corect sabotantă, dar, sau sabotoare, nu știu cum e în românește, dar aici la voi despre asta e vorba. Tu trebuie să te observi, aici e vorba despre a te observa, a-ți observa mintea, ce amintiri dureroase ai din trecutul tău, pe care tot timpul, care aceste amintiri îți activează acest scut, această nevoie de protecție. Observă-te că aici văd că ești o persoană matură, dar ești o persoană matură care nu a depășit niște povești dezamăgitoare de dragoste. Poate e momentul să accepti. Da, s-a întâmplat, am trecut prin probleme, relații urâte, toxice, nu știu, cu trădări, cu minciuni, cu așa. Le conștientizez. Sunt parte din mine. De ce trebuie să se oprească viața mea amoroasă aici și să nu mai las pe nimeni în viața mea? Despre asta e vorba în instalarea asta pentru voi. Voi aveți toate șansele să construiți ceva cu o persoană care a apărut sau e pe cale să apară în viața voastră, dacă observați că voi sunteți de fapt cei care dați bir cu fugițe și cei care ridică scutul. Voi sunteți, nu alții. Energia ta trebuie să fie una de genul ăsta, 9 de cupe, iubire de sine, în care să ai dorințe, în care să zici vreau să trăiesc într-un mod satisfăcător din punct de vedere emoțional. Nu energia asta. Asta este o energie de cerșală, este o energie de joasă autostimă, este o energie de frică. Frica de a mă deschide, frica de singurătate, frica de, nu știu, de a mă de că o să fiu abandonat, da? Deci aici sunt multe frici. Nu asta este energia în care trebuie să fii ca persoană singură, da? Ci asta de claritate mentală, acceptare, libertate, iubire de sine, satisfacție, vreau să-mi îndeplinesc dorințele și dorințele mele dacă sunt de a avea o relație serioasă pe viitor, de ce să nu intru în energia asta? Într-un mod conștient, bineînțeles, da? Că sunt o persoană capă pe overi, matură. Nu frica de vezi, Doamne, aoleo, și dacă mă las și mă deschid și o să fiu părăsit și bla bla bla. Nu mai zice povești de genul ăsta, pentru că te autosabotezi, da? Na, nu pot să zic altceva. Dragii mei, sper că v-ați obișnuit cu mine, că sunt așa directă și, și populară, da? Da. Hai să vedem care e treaba cu bănuții și cu sănătatea pentru voi, dragii mei săgetători, în această perioadă. Să vedem, săgetători, bani și sănătate, iulie 2024.
4 de bâte, armonie, îmi place. 9 de bâte, 7 de monede. Din punct de vedere financiar, cred că unii dintre voi aveți așteptări foarte mari, da? Ori așteptați, sunteți în așteptare, așteptați un răspuns care poate e împiedicat, nu mai vine, nu știu, l-a împiedicat ceva pe drum, că e de la bancă, că vreți să vă cumpărați o casă, că e de la un job care să vă dea o stabilitate, că aici e vorba despre o așteptare și niște rezultate care se lasă așteptate sau niște răspunsuri care se lasă așteptate, dar eu aș spune că e mai repede, începând cu 4 de bâte, care înseamnă armonie, da, și sărbătoare, să zicem, într-un fel sau altul, e vorba de a încerca să fii într-o energie pozitivă, armonică, da? Pentru că dacă tu vezi că întârzie să apară acel răspuns sau acel job sau ce-o fi aici, vezi că există niște piedici și nu mai vin acele rezultate pe care tu le aștepți, intervine energia negativă, intervine desumflarea, mi se pare că parcă, nu știu, Doamne are ceva cu mine și îmi pune piedici și eu nu pot să avansez. Aici e vorba de neîncredere. Nu sta în energie de neîncredere că nu o să iasă lucrurile, ci încearcă să fii cât mai optimist posibil. Cam asta este ceea ce vrea să ne spună această combinație. Da? Rege de spade, pași de bâte, 3 de bâte. Aici avem o rezolvare, indiferent ce rezultate aștepți tu, chiar dacă întârzie să apară, vor fi pozitive. Da? Deci aici vedem evoluția, se vor rezolva lucrurile, intervenția unei persoane o avem aici, care ne spune că face tot ce este în putere să rezolve această problemă, că e un șef, că e o figură de autoritate, că e o instituție, că e cineva de la bancă în cazul în care tu aștepți răspunsul dacă îți aprobă creditul sau nu. Deci se va rezolva pe viitor, da? Vedem că viitorul va da rezultate. Doar că încearcă tu să nu mai fii atât de, mie vine să spun, nerăbdător. Avem pașul de bâte, care este o energie de fierb în mine, nu am răbdare, e ca un adolescent din ăla care, dacă i-a spus maică să stai că mai am jumătate de oră să fac mâncarea, uite așa să perpelește că e foame de nu mai poate și nu poate să aștepte, da? Cam asta este energia în care tu te chinui. Piedicile ar putea să fie puse de energia ta. Asta de nerăbdare. Ești sfătuit să înveți să ai răbdare fără să te sufoci. Cam asta e ideea aici. Încearcă să fii cât mai armonic posibil. Că există, o persoană, cel puțin, care își dă interesul să rezolve problema asta. Foarte clară etalarea. 3 de spade, pași de monede și 6 de spade. Până nu renunți la stările astea de negativitate pe care le ai, până nu renunți la experiențele trecutului, atenție, pentru că aici putem să vorbim despre experiențele din trecut care au fost de eșecuri, care au fost de, nu știu, niciodată mie nu mi-au ieșit lucrurile cum eu am visat. Poate să fie una dintre variante pentru unii dintre voi. Și stau și tot timpul mă uit doar la ce am trăit în trecut. Și energia mea se concentrează toată pe negativ, pe ceea ce se întâmplă în momentul prezent, pentru că energia din trecut mă influențează sau experiențele din trecut mă influențează. Avem 10 de cupe aici, la capătul cărților. 10 de cupe, 5 de bâte. Discuții probabil în familie sau cu partenerul de viață sau dacă aici vedem niște frâne, obstacole și nu mai vine răspunsul la pe care îl aștepți, e posibil să fie din cauza unei neînțelegeri între, poate de ce nu, două firme, între două instituții, poate să fie aici. Dar energia 10 de cupe ne arată din nou armonie, ne arată din nou că se vor rezolva lucrurile, doar că întârzie un pic, aș spune, acest rezultat, această
Da, ce aștepți tu? Că e un telefon, că e un e-mail, că e un contract, nu știu. Ce-o fi că aștepți? Întârzie, încearcă să fii cât mai calm posibil. Eu nu pot să deduc altceva din această etalare. Din punct de vedere al sănătății, pentru unii dintre voi văd probleme aici cu circulația sângelui, ar putea să fie pe partea emoțională o influență emoțională, psihologică, aș spune. 3 de spade ne poate arăta faptul că poate vorbim pentru unii dintre voi de o boală de inimă, pentru că ați stat o prea lungă perioadă de timp într-un stres prea mare, sau adunat prea multe lucruri sau un bagaj prea dur, aș spune, pentru unii dintre voi. Și dacă nu vorbim despre un infart sau preinfart, vorbim despre palpitații, sufocări, atenție, da? Deci aici vorbim despre probleme de sănătate de genul ăsta și pentru alții dintre voi ar putea să fie din cauza circulației sângelui, probleme sau a stresului, a acestui bagaj, probleme din punct de vedere al durerilor, migrene foarte puternice sau, de ce nu, o boală care ar putea să recidiveze pentru unii dintre voi. Vi s-a dat un răspuns pozitiv, vi s-a făcut un tratament și dintr-o dată cădeți din nou, da? Rezultatele sunt că ați căzut din nou, recidivează boala respectivă sau, hai să zicem așa, dacă o luăm ca pe o migrenă, de exemplu, ați avut o bună perioadă de timp, o pauză, nu v-a mai durut capul, n-ați mai avut niciun fel de probleme, da? Sau v-ați rupt vreo mână, vreun picior cândva și acum se regăsesc probleme la acea fractură pe care ați avut-o cândva. Dacă nu vorbim de fracturi și vorbim despre dureri de cap, la fel, ați avut o bună perioadă de timp, 3-4 luni de zile în care n-ați mai avut probleme cu durerile de cap și dintr-o dată recidivează, apare din nou din cauza stresului, din cauza acestui, poate fi stresul în legătură cu banii, poate fi stresul în legătură cu zona de siguranță, da? Nu vă simțiți în siguranță dintr-un anume punct de vedere, că este emoțional sau că este financiar. Aici vorbim despre acest tip de dezechilibru psiho-emoțional care, sau pentru alții dintre voi, o operație pe care ați avut-o sau o altă boală sau altceva care recidivează, aș spune, da. Vi se oferă un tratament aici, e un tratament pe termen lung, nu este un tratament de 2 săptămâni, nu. Dar eu aș spune că duce la vindecare dacă se ține acest tratament ca la carte. Dacă nu aveți nimic, mare grijă că o să vă induceți singuri o boală, sau mă rog o boală, o palpitație dacă vreți. O să vă induceți singuri pentru că vă stresați, sunteți în acea energie despre care vorbeam din punct de vedere financiar, da? Așa, ca niște arici în gardă în care ziceți, aoleo, mie nu se întâmplă lucruri bune niciodată, bla bla bla, și pac, îți dă așa că începi să te sufoci. Te ia toate căldurile, mai bine și vara acum, bine că e vară deja, cred că România e foarte cald din câte am înțeles, și te ia cu poate să fie și atacuri de panică, atenție, unii dintre voi vă provocați singuri niște stări care nu sunt tocmai sănătoase pentru voi. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Sunteți voi aici, mentalul vostru este foarte agitat pe niște probleme pe care vă vor afecta pe planul sănătății, să zicem așa, pentru că nu vă simțiți în siguranță într-o anume zonă din viața voastră, că e relațională, că e financiară,
pentru fiecare poate fi diferit. Cam asta e ceea ce vedem aici. Da, atenție, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!